câteva fete, uite, potrivirea, 100%. Bun, hai că îi dau. Hai să ne întâlnim mâine seară. Ora 7. Ce perfect. Yes. Avem o întâlnire. În viitor, restaurantele vin la tine în sufragerie. Kellnerul este inclus. Este atât de comod încât poți să vii la întâlnire în șlapi sau ciorapi. Alegerea îți aparține. Bună seara! Eu sunt Cristi, am vorbit aseară pe aplicație. Acel moment când uiți să pornești șemineul de la televizor. O să mă așez acum. Și haideți să ne cunoaștem mai bine. Înțeleg de ce ești așa de tăcută. Uite, avem și lumânări pe masă. Au și flori. Da. Oh, mulțumim frumos. Tot întrebare de ce nu-mi răspunde. Cer să vorbesc, că am salutat-o și nimic. Da, hai să încerc în engleză. Hey Cortana, I'm happy that you are here. I'm so glad that you accepted my invitation and you are here. Thank you. Tell me something about yourself. Well, in my spare time, I enjoy studying the marvels of life and Zumba. So you like sports? You like Zumba? Okay. I like sports too. I actually like tennis and I do a bit of fitness. Să te lași pe mâna mea. Scuzați întârzierea. Să vă aduc meniurile. Te rog, adune specialitate case pentru amândoi. Și doamna la fel. Da. Merge pe mâna mea. Am înțeles. Imediat vin. Mulțumim. Marvels of life. Okay, so you like this deep understanding of life, right? Okay, I must admit that I'm a very curious person too. So what do you do in your spare time? I've been amassing a state-of-the-art collection of bad jokes. Do you like to travel? Honestly, I'm just not sure, but I have a favorite color. What is your favorite color? Right now, it's crimson. Okay, so mine is blue. Comanda pentru doamna. Și comanda pentru domnul. Ce e asta? Da, adică Este specialitatea casei. n-ați uitat nimic, adică avem tot. Ce anume? Ba da, mă scuzați, revin. Și nu știu ce se întâmplă. Garnitura dumneavoastră. Ketchup. Este în regulă? Poftă bună vă doresc. Mulțumesc! Ce așa ceva serios n-am mai puțin. V-am adus un vin din partea casei, pentru dumneavoastră și doamna. Mulțumim! Poftă bună. Mulțumim! So Cortana, this was a very beautiful evening. I like you, I do like you, but I have to be sincere with you. I don't think this is gonna work between us, so I'm sorry.
But once again, I appreciate that you came here tonight. You gotta find someone like you. Personally, I like a more humane girl. I'm sorry, I don't wanna make you feel bad, but this is the truth. Have a good life. Ospătar, nota, te rog. Da. Poftiți nota dumneavoastră, să vă fie de bine. Pic. Cam după mine. Te rog. Sigur, un moment vă rog. Îmi pare rău, nu este acceptat cardul. Fonduri insuficiente, îmi pare rău. Sigur, imediat. Cât vrei. Ah, ce se întâmplă, da? Eram... Domnule, nici acest card nu merge, îmi pare rău. Mai te rog frumos, mai du-te încearcă amândouă. Sunteți sigur? Te rog, Bine. mai încearcă. Știu că le-am alimentat ieri. Te rog frumos. Ha, bine să crezi. Wow. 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 Nu știu ce se întâmplă. Domnule, nu merge, am încercat de 3 ori. Vă bateți joc de mine? Vă rog, plătiți acum. Așa scrie, fonduri insuficiente. Credeți-mă, nu am ce să vă fac. Nu mai am niciun car, nu mai am Vă rog, plătiți nimic. sau chem poliția. Ah. Ai încercat bine. Da, domnule, am încercat de 3 ori, credeți-mă. Și nu merge. Fonduri insuficiente. Sunt dat afară de la slujbă dacă mint. Boże, cum pot să plătesc eu acum? Stați, am o idee. Pe cineva sau ești telefonul ăla. Puteți să spălați vasele. Ce să fie să spăl vasele? Puteți plăti și așa. Mă fac de râs în față. Sau vrea doamna să le spele. Nu, mă duc. Haide. Deci, îmi pare rău, vorbim o altă dată, să schem un taxi. Trebuie să rezolv. Da, domnule, haideți, trebuie să rezolvăm. Haideți. Ah. Am fost luat în următoarele 5 case-restaurant să spăl vasele. Mai una și sper că am terminat. Ce alte vase? Da, domnule, mai repede. Imediat trebuie să plecăm. Bine, mai repede. Da, imediat.